Iată și ne-am adunat noi, 3 bărbați la masa doctorilor, cu invitata Ana. Deci și discutăm astăzi despre o temă destul de importantă. Deci o temă care ar trebui să o cunoască orice bărbat adevărat. Care sunt produsele cosmetice pentru bebeluși? Pentru că tata poate tot, dar îngrijirea bebelușului nu este doar o treabă în exclusivitate a mămicilor. Trebuie să implice și tații în aceasta. Contactul cu ambii părinți este foarte important pentru un nou-născut. Astăzi discutăm despre produsele care ne puteți oferi pentru îngrijirea pielii copilului. Și din cum toți știm că copilul începe să cunoască lumea prin sentiment tactil. Deci pielea joacă un rol extrem de important în a cunoaște lumea. Specialistul de la Hippocrates o să ne spună care sunt produsele, cu ce produse veniți pentru întreținerea pielii copilului. Deci, în prima lună de creștere a bebelușului este foarte important să alegem cosmetica corespunzătoare pentru pielea fină a bebelușului. Cel mai important să cunoaștem că fiecare produs cosmetic care folosește mămica să nu conțină uleiuri minerale, alcool, parabeni, conservanți, coloranți și nu în ultimul rând ca acel produs cosmetic să fie benefic pentru pielea bebelușului, să poate să hidrateze și să curețe în profunzime pielea bebelușului într-atât de sensibilă cum este ea în primele luni de viață a bebelușului. Eu sunt tăticul unui copilaj de un anișor și deja din proprie experiență știu ce produse sunt necesare pentru bebeluși. Dar aș vrea să le aducem la cunoștință și telespectatorilor noștri, mai mici, petici, de ce este important să folosească produse special create pentru îngrijirea pielii copiilor. Deci, pielea bebelușului, cum am spus mai anterior, este într-adevăr foarte sensibilă și după petrecerea a 9 luni în burtica mamei în lichidul amniotic, ea necesită o curățare mai delicată, să spunem așa. Hip Baby Scent este o cosmetică care este concepută pentru crearea condițiilor bune de dezvoltare a copilului și respectiv să fie corectă nu doar chimic, da? Dar să fie și plăcută copilului într același timp, pentru că conține ulei de migdale, are o aromă plăcută și nu deranjează copilul. Una din atribuțiile unui tătic adevărat, da, este, pe lângă faptul că să aibă grijă de copil, mai este dar și un moment de respirare pentru mămici, este băița copilașului. Cum facem ca această băiță să fie ceva distractiv pentru copilaș? Condițiile care ar fi trebuit să fie respectate pentru băița copilașului ar fi trebuit numai decât să perceapă următoarele momente. Ca temperatura apei să fie în primul rând de 36 de grade Celsius. Asta ar trebui să fie măsurată de fiecare dată înainte de a culca bebelușul în baie, în cadă. Plus la toate, temperatura aerului în încăpere trebuie să fie 24-25 de grade Celsius. Băița este recomandată să fie făcută o dată de 3 ori pe săptămână, timp de 5-7 minute doar. Plus la toate, ar fi necesar să curățiți pielea bebelușului cu produse cosmetice speciale care hidratează pielea și după băiță. Deci este recomandat să fie utilizată sau uleiul Hip Baby Scent, care este pe uleiul de migdale, cum am mai spus anterior, sau cremă, care hidratează bine pielea bebelușului pe băiță. Vasile, tu cum îți alinzi copilul? Noi băița e foarte veselă, avem diferite jucării și facem din spumă diferite mustăți, barbă, cofuri diferite. Ca o recomandare aș putea spune că după ce faceți băița să fie încălzit prosopul de baie, ca să fie mai, să spun așa, un ritual de băiță pentru copil și o să apreciez mult acest moment. Să fie mai plăcut și copilul. Sigur că. Cât de sigure acestea, cât de inofensive aceste produse, dacă nu cumva copilașul sau fie înghițit, fie adat pe la ochișori. Ce faci? În primul rând strigăm și chemăm să-ți iei disperat. Nu, glumim. Dar chiar dacă în realitate, dacă copiii înghit care sunt primele măsuri? Dacă nimerește în ochișori, atunci spălăm bine cu apă caldă ochișorii și să fie șterși cât mai târziu. Deci bine să spălăm în abundență ochii. Să păstrăm calmul, pentru că suntem părinți și desigur că e greu să păstrezi calmul atunci când este o atenție mai deosebită către copil. Pentru că copilul foarte bine simte ceea ce simte un părinte și își transmite mai departe această stare de atenționare că uite ceva s-a întâmplat.
Dacă a înghițit ceva, un produs din partea cosmetică, atunci ar fi bine numai decât să bea o gură de apă, care să fie necarbogasificată, să nu-i dăm copilului să bea lapte sau apă cu sare și sigur că apă în abundență să bea ca să iasă mai, să zicem așa, mai repede din copil ceea ce a înghițit. Este absolut inofensiv, aș spune. Nu sunt toxice, adică chiar dacă le înghite. Nu. Un tată adevărat întotdeauna știe ce e mai bine pentru bebelușul său. Știe cum să-l facă să zâmbească. Știe ce să întreprindă dacă se întâmplă ceva cu copilul său. Noi vă așteptăm la următoarea emisiune și nu uitați, există mii de boli și doar o singură sănătate. Sponsorul emisiunii, rețeaua de farmacii Hippocrates.